Ce avem noi aici? Astăzi este vineri și meniul zilei la mama mea de Valencia este cocido completo. După cum vedeți, plasticul care le acoperă este aburit, deci mâncarea a fost pusă caldă și vreau să vă arăt așa, în premieră, cum ar veni, despre ce este vorba, pentru că este un fel de mâncare specific valencian. Așa. Aici avem zeamă și orez. Dar nu este zeamă simplă, este zeama în care au fiert mai multe feluri de carne. Se pune porc, se pun chiar și cârnați, se pune și ceva carne tocată și ce rezultă? O supă, zeama se face supă, separat se fierb legume mai multe, morcov, cartofi, năut și orezul separat. Este un fel de mâncare care nu se poate pregăti pentru o singură persoană. Aici se numește cocido completo, denumirea generică în regiunea valenciană este de puchero valencian. Și pentru că normal că nu poți să faci o supă dintr-un cartof, un morcov și o bucățică de carne, atunci ea se face pentru mai multe persoane și se mănâncă astfel. Întâi se servește supa cu orez, după care se aduc legumele cu carnea separat. Dar nu vreți să știți ce gust au. Repet, carne de mai multe feluri. Acum, acestea fiind zise, îmi doresc poftă bună și vă doresc cât mai curând să ajungeți aici și să puteți mânca și voi un puchero valencian. Revin cu poze. Ciao!